La nimic. Ca mașină încrederea ta. Hai să dăm cu o joacă horror de data asta. Ce leg mai aici? Ampli, Dă-i round 1, cred. round 1. Cred că da. Yes. To start, da. Să închid lumina să-mi pun căștile. Ca să ai experiență de joc mult mai bună. Da. And we have breaking news that arrives from the north of the state of Oregon. Here we have Mary Jane Anderson, our reporter at the crime scene. Thanks, Joe. They found the body of Rose, the woman who went missing last Monday. Forensics located her camera near a well, in which her lifeless body was also found. Her husband, the alleged killer, has already been Hai arrested. mă așa. Ia. Văd o cameră. Ia să vedem. Zi, mă. Da? De ce ți-ai numit webcam-ul moacă pe obiect? Diferență tu ceva să poți deschizi cufărul ăla sau ceva de genul. Da. Nu mai știu nici eu că l-am jucat de mult. Hello? Hi, Mark. Are It's grafici been a bune, long dar trebuie să time le full. since what happened to your mother. That happened many months ago. Are you better? Yeah, sorry. Listen, are you in contact with the afterlife? Yes. Tell me what you need. I need you to make contact with my mom. Ce te uiți, mă, nărodule? Ok, și un. Iau puțin mai încerc când sparg urechile. Te uitai așa în jos, zici că să nebunești ce făceai acolo. Ia. Ia, mă pun pe scaun. Pe spate, tată. Dar se vede cu bări negre de la joc sau de la film? La joc, la joc. Ba nu, așa se vede. Stai că stai intro, crezi că tu te uita la ea. Și primul hârtia pe masă. Aia nu hârtie, mă. E un joc de la, e o tablă de aia, o Ouija sau ceva de genul să nu mai am hârtie. Nu știu, mă, ce-o fi fost acolo. Ia. Vezi că Da, e așa, intru în meniu. nu poți să umbli la setări de acolo, trebuie să ieși neapărat. Nu pot să dau și o Q să mă uit așa într-o parte. Nu că nu ești în Outlast. My mom is dead. My father in prison. And I have to take care of my little brother. Ești robot, așa te miști. Bă, ce Dumnezeu scârție aia în spatele meu. Nu e mai nimeni în spate. Cred. Mom? Bă, parcă era moartă. Mamă, mâncați aici. Bă, Jackie? bă, de ce s-a pixelat tot? Stai așa să închid partajarea. Jackie. Bă, care-i Jackie? Gata. Nu știu. Cum adică nu știi? Bă! De ce ar trebui să știu? Păi mai jucat jocul ăsta odată, zi și mie ce Dumnezeu se întâmplă. Du-te în stânga și ești pe ușa aia dacă s-a deschis. Nu s-a deschis. Așteaptă, vorbește cineva acolo. A vorbit. Ia vezi dacă poți deschizi ușa. Nu, înseamnă că trebuie să-i deschide singură, dar nu mai știu exact ce trebuia să faci. Pare că trebuie să aștepți. Du-te și tu pe acolo, la bucătărie, mănâncă ceva. Avem o lasagne aici la cina de astăzi. Un pahar de vin. Niște cenușă, că nu știu ce e asta. Cine vrea să cească un ziar. Bă, ce se aude, mă, ăsta așa tare? Stai așa că trebuie să dau puțin mai încet, că sparg urechile. Mă, mie planta aia mi se pare dubioasă. Ia, vezi și, du-te și investighează. Hai, da. What the hell? Du-te că acolo n-are ce să sperie. Sigur? Încredere, sigur. Du-te cu încredere. Masă de biliard. Hai, băgăm un biliard? Hai. Du-te la calculatorul ăsta, ce ai pune ecranul la prinț. Parcă vrea să găsești ceva. O piesă? Du-te pe acolo, cred că ai ceva. Pixuri. N-ai O nimic. lampă. Ești tu și pe acolo. Unde Televizor. crezi că te duci pe acea ușă? Unde crezi că va duce acea ușă? Exact de unde ai venit. Ok. Normal că mi se închide ușa în spate. E singură. Da.
Hai de capul meu. Uite planta din speriat în tine. Dar și în cuie. Ce se întâmplă, mă? Du-te acolo. Hai! Hai! Știam. Bă! Dar ce farmec mai avea? Hai de capul meu. Mai bine de mine când am văzut tu. Bebe. Hai de cap. Bebe. Ce ai mă cu el? De ce poate să se învârte invers, bă? Aia să fie problema. Oh. De ce? Hai du-te în continuare, ce faci? Te oprești aici. Bebe. Hai de capul meu, bă. Bebelu. Te-ai speriat, a? Oa, m-am căcat pe mine. Ia du-te la spate, parcă avea un cufăr ceva. Uite ăla acolo. Pentru ăla îți trebuie o cheie și acum du-te în spatele tău. Acolo. Nu. În dreapta. Aici? Acolo. Da, și vezi prin sertarele alea. Nu, bă. Acolo, prin sertare, parchează sau pe... Dar nu pot. A, nu? Nu pot să mă plec. Ceva ca un puzzle, ca să poți să dea o cheie. Pentru... Bă, da, bebelul ăla. Atunci tu deci mai fac chestia sau odată gen mai treci o dată pe ei și poate următoarea tură o să-ți arate. Du-te prin față, mă, din spate, adică. Deci te întorci. Bebe, mai ești? Mai încă o dată. Eu sunt 10. Bebe. Mamă, pe bune cum se vede web-ul alb-negru și că te filmează Ceaușescu. De la lumină e așa, mă. Nu e, mă, cred că următoarea tură o să ți-l arate. Din crouch nu poți să te pui? Nu merge. Tu nimic? Târlă, nu merge nimic. Na, atunci du-te. De ce sună telefonul? De ce e ușa deschisă? Pentru că n-am mai sunat de mult. Nu ți se pare ceva schimbat? Ba da. Asta e problema, că e schimbat. De ce ar fi asta o problemă? Un trop ăsta pe aici. Mai trist e că mănânci același lucru. Da, lasă tristețea asta. Nu s-a deschis așa? Atunci începe ar zice partea cealaltă și îți poate se deschide. Sau trebuie să faci ceva prin bucătărie. Sună telefonul, sună telefonul. Uite mă, fug. Bă! Oh, capul meu, cine respiră, mă, în telefon? This breathing. Sine? Sine? Ce spune? Oare mamă? La mine se vede prost. Nu vezi S-a deschis ușa. Caz. Bă, da, parcă mapa asta m-am mai jucat eu pe Minecraft. Mapă? Da, a fost ceva o mapă pe Minecraft, exact ca jocul ăsta. Păi probabil era jocul numai ca Minecraft. Nu știu. Da, ceva de genul. Mamă, mi s-a instalat auto. Închisă ușa aia. Ia. Ia asta. Care? Ia-o. Nu pot să o colectez cumva sau... E cool, ceva, nu vede? Ah, s-a deschis ușa, ce crezi? Așa singură. Încuie-te, da. Uite, ia! Merge trenul singur. Trenul de jucărie merge singur. De ce are, mă? Ia acolo, mâncați și gura ta. Unde, mă? Du-te, mă, că nu-i nimic. Da, mă.
Oa, și ce încredere am? Ai încredere în mine că nu se va întâmpla nimic. Că cam mai și în încrederea ta. Știam și de aia, dar n-am putut să spun. Dacă spuneam ce farbe, că asta jur. Am coborât. Ia vezi că parcă setarul l-a pus deschis. Ăla, vezi? Bă, Și acum apasă acolo sus sau vezi ce poți să faci. nu că m-am speriat. Nu că m-am căcat pe mine. Bă, uite-te mă la aia că te ajută. Tu trebuie să faci gen... Uite, de exemplu, așa, întoarce și gen, uite, de exemplu, casa. E 6 sau ceva de genul, aia albastră e... Deci, Stai așa. A, nu, gata, deci. 2. 9. Ăla-i. Vezi? Și acum? Și acum nu știu, probabil trebuie să te duci la U. De acolo e? Nu e de Nu. acolo. Du-te la aia, ultima. De spate, poate. Casa de ce s-a închis? Vezi, poate trebuie să deschizi o cheie. Nu. Nu, vezi că ăsta... A, gata, cred că știu, du-te pe acolo când ai venit. Și iar e un bebe de sare în față? Bă, sincer, aici nu mai știu, dar nu cred. Și vezi, ia vezi ușa asta și după încearcă și pe următoare. Uite, vezi? Au. A, și aici se termină jocul, bă. Deja? Da, ți-ai zis că nu o să dureze mult. Ai filmat mai mult că... Ai stat tu și te-ai strofocat. Nu durează prea mult jocul, adică e scurt. Și aici e fază de aia nașpa, nu? Nu, cred. Din câte țin minte, nu. Dar trebuie să fie. Păi trebuie, dar nu știu dacă e. Se pare că nu e. Dă-te mă cu încredere că nu e. Dacă zic că nu e. Da, mă, de aici nebun și acum sare baba aia în față. Stai rămâne dacă nu e. Du-te și pe acolo pe ușă, stai că pe acolo trebuie. Sigur s-a terminat, mă, jocul? Da, e așa, știu că dacă e după ce ești pe ușa aia, te termină. Acum... Ba nu, mai lung n-am cum să fac. Doamne ajută să se termine, Doamne ajută să se termine. Aleluia! Ce urât e asta. E. Gata? Gata. Da, te-ai și scos din joc. Bun. Ne-a plăcut joaca asta. Poate mai facem videoclipuri cu jocuri de-astea horror. Vedem, ne vedem și ne auzim data viitoare. Salut!